Salutare tuturor! Astăzi vorbim despre cum încearcă Orban să le scoată ochii occidentalilor cu oferte de pace și despre încă un avion Su-25 doborât de faimoasa de acum brigadă ucraineană Mark Bezruchka. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Viktor Orban pare să intensifice mai multe operațiuni de informare rusești pe fondul eforturilor continue de a se prezenta ca un viitor mediator între Rusia și Ucraina. Orban a publicat un raport pe 18 iulie în care detaliază recenta sa misiune de menținere a păcii și vizitele în Ucraina, Rusia, China, Turcia și Statele Unite. Orban a recunoscut în special că Rusia, în calitate de beligerantă, nu este interesată de o încetare a focului sau de negocieri de pace cu Ucraina, o recunoaștere în contradicție cu eforturile oficialilor de la Kremlin de a prezenta Rusia drept supusă negocierilor de pace. Oficialii de la Kremlin și-au subminat de asemenea eforturile de a acționa pentru pace prin semnalarea în mod repetat a refuzului de a participa la negocieri bazate pe ceva mai puțin decât o capitulare completă a Ucrainei. Orban poate să fi recunoscut rezistența Rusiei la negocieri pentru a părea imparțial în timp ce încearcă să se prezinte ca un posibil mediator. Orban a încercat simultan să pună sarcina negocierilor asupra Ucrainei și a pus sub semnul întrebării longevitatea sprijinului american și european pentru Ucraina, ambele fiind în concordanță cu operațiunile de informare rusești în desfășurare menite să descurajeze sprijinul occidental pentru Ucraina și să absolve Rusia de responsabilitatea pentru invazie și crimele sale de război. Orban a cerut de asemenea ca Uniunea Europeană să normalizeze relațiile diplomatice și să redeschidă linii de comunicare cu Rusia. Kremlinul încearcă să folosească întâlnirile diplomatice, inclusiv întâlnirile cu Ungaria, pentru a crea impresia că Rusia normalizează relațiile cu Occidentul și susține că există un sprijin limitat din partea Occidentului pentru Rusia, iar recomandarea lui Orban ar sprijini acest efort al Kremlinului și ar submina câțiva ani de politică a Uniunii Europene de a aborda crimele de război rusești și agresiunea împotriva Ucrainei. Orban a declarat la 19 iulie că misiunea sa de pace va continua în ciuda criticilor recente din partea conducerii UE și a eforturilor de a demonstra nealinierea UE cu pozițiile lui Orban cu privire la Ucraina și negocierile de pace. Cred că Uniunea Europeană ar trebui să facă ceva mai mult decât să critique și să-și exprime dezacordul cu Orban. Ziua 878 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 20 iulie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 565.610 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 990 de militari, 7 tancuri, 15 vehicule blindate de luptă, 22 de sisteme de artilerie. Rusia a mai pierdut echipamente extrem de prețioase, între care un sistem de apărare antiaerian, un lansator de rachete și încă un avion de luptă. Numărul total al avioanelor de luptă pierdute de către Rusia ajungând la 362 de aparate. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit grupului operațional strategic de trupe Hortizia, în direcția Pokrovski, armata ucraineană a doborât un avion de luptă rusesc Su-25 care încerca să tragă în pozițiile unităților ucrainene. Este vorba din nou de militarii grupului antiaerian din brigada mecanizată separată numită după generalul Mark Bezruchka, care au efectuat atacul. Luptătorii antiaerieni ai brigăzii mecanizate separate au doborât o altă aeronavă de atac Su-25 care a mușcat din țărână și arde acum în stepele Donbasului ucrainean, ni se arată în mesaj.
Tunurile antiaeriene ale acestei brigăzi au deja mai multe avioane rusești doborâte la activ. O duzină, pentru că tot v-am prezentat faptele acestei brigăzi faimoase. La un moment dat doborâseră 4 avioane într-o singură săptămână, la cât mai multe. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.